Băieți și fete, vă salut! Continuăm de unde am rămas data trecută. O trebuie să refac ambele misiuni, și aia cu vânătoarea și cealaltă. Dar continuăm aventura. Pentru voi continuați de unde am rămas ultima dată. Pentru mine trebuie să refac din nou aproximativ tot jocul. Dar îi dăm, nu mai contează. Îi dăm. Ne pregătim de jaful al marele. Mă, toți cu pălării, numai Arthur n-are. Nu știu dacă v-a plăcut episodul, pentru că eu filmez ăsta unul după altul. Îl filmez, n-am știut, am zis că intru să mă joc pe harta mea de Red Dead 2, că m-a apucat cheful de Red Dead Redemption. Și văd că întâi mă bagă pe asta, după aceea mă schimb pe cealaltă. Și văd de unde mă dă. Na, atunci nu o să mai am chef. Deci dacă tot am chef să joc Red Dead 2, deci hai să refac din nou misiunile și să-i dăm. Let's ride! Mergem! Ieșim și noi din zăpada asta odată. Pentru totdeauna. Hai să vedem. S-a făcut noapte. Ești din miezul zilei. S-a făcut noapte, ok? Ieșim din zăpadă. Mergem mai departe. Ce s-a întâmplat, Doamne? Se simte chiar? Before anyone gets up here after us. Oh, look at you boys. See? This is what I call a crew. Micah Bell, Charles Smith, Arthur Morgan, Javier Escuela, and what about young Lenny here? Always the first man on his horse. Just happy we're back at him, Dutch. You sure you're ready for this, kid? Of course I'm ready. Ești pre... Acum, pentru Lenny e primul joc. Pentru domnul Mr. Morgan, Arthur Morgan, e al 100-lea. Pentru că de-aia stă Dutch și Arthur primii. Maica e așa, mai de un... Ture, el o să vedem mai încolo. Am uitat și eu la Pope Marinarul. Că și el se joacă Red Dead Redemption-ul. El aproape termină jocul, eu mă apuc de joc. E mai fain să-și vezi jocul din mai multe perspective cum îl joacă. Fiecare cu deciziile lui. El poate trage bine, eu trag prost. Știi, fiecare are stilul de joc. Uite-l pe Bell. Yeah. You want to head down, see how he's getting on? Okay. Haide. Mergem jos la Bill. Unde ești, domnul Bill? How you getting on? I'm okay. You sure? Of course. Can I help a little? Te pot ajuta puțin? Bine. Go ahead and set up the detonator by those rocks over there. Okay, sure. Now just unspool the wire and then attach it to said detonator. Da, mă, da. Îi dăm frumos. Conectăm firul la detonator. Îi dăm, dai. Dai cu firul, Arthur. Tai firul. S-a tăiat. Okay, this is good. All right. Ne urcăm sus pe căluț.
Hai să vedem dacă zici tu că e bine. No mistakes. What's going on? He says all fine. We'll soon find out. Everything Da. okay? Totul e bine? I think so. Cred că da. Okay, cover your faces. Ne acoperim fățuca. Și... The Big Blană Haste. Începe. Gentlemen, it's time. Vine. Vine și se aude tare. All of you, you all know what to do. Hai, Bill. Să vedem ce poți. Nu prea arată binele. Și... No, what? Oh, you've got to be kidding me. Where did you find that moron? You said it was fine. Come on! You're pathetic. Ce crezi că e vina mea? Nu. E vina lui Bill. Haideți, haideți, haideți. Haide, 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 haide. Sori! Unul a picat. Ajută-mă! I'm slipping! Hai, Lenny! Sus! I've got you. Now Te-am prins! Hai, sus! Cu tata! Now, let's go slow this thing down. Where's Javier? He's hurt. Nu mai! The others will get him. Come on, we need to stop this train. Tatice! Dai, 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 dai! Dai! All right? Yeah, I'm good. What the hell is Bill doing? He had long enough to set that charge. Well, I hooked up Ah, a while pără-mă ago, puțin. won't mention that. Că trebuie să-l cam lutăm pe băieți. Opa! Sus! Pe, pe. How you doing there? I'm okay. Asta nu mai poate. Nu știu dacă m-au auzit, că cred că s-aude trenul ăsta plană. Da, na. Sus. Oh. Dai, pum. Dai, dai, dai. Rupe-l. Ei. No, trebuie să atragi. Că îl fac eu. Și-a spart căpățâna. Îl oprim. I-am dat top death, frățiorul. Shit, more guards coming out of that train car. There better be some money at the end of this. Dar nu știu de ce mă da pistol. All these bastards must be guarding something. Dar arată-ți, mă, căpățâna, vezi? Unii pot să tragă mai. Pushing on. Ăla e ca și down pentru mine. Hai. Still okay? I think so. Good. Damn, he's got an arm. Who is this guy? Doing good, kid. Hai. Where the hell are the others? I don't know. Woo! They're coming out of that last car. Mamă. That's the other boy. Nu vi se pare că sunteți cam mult? Hai, Artur! Good shooting, kid.
I can see now why the O'Driscolls brought so many boys up here for this. Bun, or veni și a noștri. Over here. You two all right? Da, Let's suntem get the buni. money and go. We got some fellas holed up in this last car. Așa. What are you boys planning on doing in there? Listen to me. We don't want to kill any of you. Nu vrea să omoare pe nimeni. Am omorât deja prea mulți oameni. But trust me, we will. I work for Leviticus Corps. Come on, boys. We got our orders. Okay. You asked for it. We ain't 5, opening this door. 4, 3, 2, 1. No. Seems our friends have gone deaf. Wake them up a little. That's enough. Mr. Williamson, give Mr. Morgan and Mr. Smith some dynamite. You two boys go blow that door open. Ai că nu. Don't matter too much to us, but you boys in Place dynamite. take a step back. Seems good enough. Here we go. Light the fuse. Unless you got a death wish. Fugi. Step back, fellas. Și bubuie. Haideți. Nu vrem să vă rănim. Dacă vreți voi să ne rănim. Search that train. Apa. Intră. Look at this place. It's like Da? a palace. Now I've seen everything. Oh, you two got the safe? I'll search the rest. Oh, yes. Should be easy as cake. Hai să inspectăm. You're just gonna stand there, kid. Pour me some brandy, will ya? I'm parched. Bă, dacă vreți să citiți, puneți pauză. Yeah, kid did Nu o good. să stau. Didn't see you rushing to jump on that train. He's keen. I'll give you that. Unde a trabucul. See if we can get this open. Să vedem ce scrie și pe asta. Citiți voi. See? Dacă vă interesează mai mult story mode. Shit. Just Sau a jucați-vă pile of jocul. Bonds? I don't think so. Here, make yourself useful. At least we all know you can read. Give me those. Avem niște money. Railroad contracts, invoices, blah, blah, blah. You got anything? Hai să verificăm. Sugar imports from the Spanish West Indies. A lot of sugar. Some fancy new boaties ordered from Europe. I am not robbing another boat as long Bun. as I live. Think I got him. Nice. Thank God. Come on. Hai să ieșim. What did you find? These bonds. They worth anything? Oh, sure. Bearer bonds. I think we can probably sell these pretty easily. Well done. Did you get rid of all of this? Train? Yeah, get it out of here. About them. What do you think? I don't know. It's up to you. Kill them, leave them here, take them with you on the train. Just make sure they don't send no folk Bowen. after us, okay? See you back at camp. When you get back, we'll be moving on. The rest of you, let's ride! Bă, misiunea asta chiar a fost faină. Și acum ne dă decizie. Okay, get on the train, quick, all of you. Hai, intrați în tren. Idea is I kill all three.
So behave. Come on! Move! We won't tell us so, I swear! Hai să le facem o surpriză. Na. Că trebuia să iau calul. Na, vine și eu. Start the train. Dar n-aveți pilot. Domnul Caluțu. Trece primul vagon și vagonul cel blindat. Bă, o să facem, cred că, asta și încă o misiune. Cred că cea mai... misiunea de start a jocului, că ăsta contează și cam un prolog. Jocul, dar foarte bun. Un prolog care te duce într-o oră jumate, wow. So we getting out of this hellhole? We're gonna try. Weather seems stable. And we just robbed the Leviticus Cornwall train. We got money in our pockets, so we're Mă scuzați, a intervenit o problemă. Arthur, you're Da, in that one. n-a scris tu mult. I know you two Puțin like to din talk about cutscene. good old days and what's Căutați gone wrong cutscene-ul pe net. with old Dutch. Da, nu, e așa de-au povestit ce-au făcut cu ei. Și plecăm din zona de zăpadă, dar ne vom întoarce în zona de zăpadă într-o misiune pentru noi, nu pentru story mode. Bă, bună muzica de fundal. Mă sperăm că nu e cu copyright. Că dacă e... Bă, bună. Momentan nu am cum să fac piesa, că am făcut video ăsta filmate 3, poate din al 5-lea video să simțiți o piesă mică pe fundal. Nu pot să vă dau numai două, numai cred că prima strofă care o am scrisă pe telefon. Dar momentan nici n-am tras-o. Deci nu știu cum va suna. E nemixată, nimic. Stați așa să vedem. Să o găsesc. You can buy me a whiskey. Ok. Asta e să caut versurile. Acum eu vi le citesc. Prin zăpadă calul meu abia mai pășește, sub stele reci tăcerea strosnește, umbre lungi pe câmp uscat, vântul aduce în dorul rămas. Okay, let's take a look. Hai. Momentan atât am apucat să scriu într-o oră. What's going on? I broke the goddamn wheel. All right, let's get it fixed. You need help? I reckon we can handle it. All right, Charles, you and me hold the thing up while you try to Opa. put the wheel back on. You still strong enough to hold up a wagon? Shut up. I'm just saying. Don't say less. Pick the wheel up. De încă o îmbrăcitură. Încă una. Middle there. Încă una. See? You ain't so useless after all. Not quite. E greu, mă, cu mutarea asta. What do you think? If they wanted trouble, we wouldn't have seen them. Poor bastards. We really screwed them over down here.
Come on. Ia let's uite-l not mă push pe our luck. domnul, What happened? Well, domnul get in. cu pălăria în cap. Tell you. Hai sus în vagon. Too far now. Stay on this trail. We'll follow the river, then cut left inland. Yeah. So, yes, the Indians in these parts got solar. Putem schimba radarul off compass. This is the heartlands we're going to. Good farming and grazing country. Hai că mă They că lost it repară all. bine Arthur. Stole them clean away from them. It was every blade of grass. Da, cred că ne Killed or herded up to the teleportăm acolo reservations in pentru the voi. middle of nowhere. How's that? Mergem frumos cu căruța. Yarrow and ginseng. Good for the health. Eu zic că dacă tot îmi bagă cutscene, se pornește și filmarea. Yeah. You can have all this. I'm at the point where I can do it with my eyes closed. Okay. Thank you. Ne-a dat niște... Ba, am crezut... Opa! Să bagă speed! Am mers cu încetinitorul înseamnă. După viteza asta merg... There you are, brother. Head in there. Follow the track for a bit. Thanks. Hey, slow up. I'll jump on. Pe aici, mă? Deci nu m-a lăsat să mă bucur și eu de viteză puțin. Oricum, când o să avem cală puternic, noi o să trebuiască să ne bucurăm de viteză. Că nu o să putem. Here we are, gentlemen. Home sweet home. Home, sweet home. Nu, cred că va fi casa noastră pentru mult timp. You weren't wrong, Okay. Hosea. This Suntem place schimbători. is perfect. I hope so. Gentlemen, we have survived. For now, Now it is time to prosper. Arthur and I were about to prosper in Blackwater. We were onto something big. Then Micah got you all excited about that ferry, and here we are. We have all made mistakes over the years. Mamă, cum e îmbrăcat doar la Every last costum. one of us. Noi But I suntem kept us together, kept us alive, kept the bai nooses off our capul neck. nostru. I guess I'm just worried. I ain't got that long, Dutch. I want folks safe before I go. Me too. And now we are stuck east of the Grizzlies and out of money, a long way from our dream of virgin land in the west. I know, my brother, but we are safe. We make a bit of money here, then we move Ia on, uite, da, mă. head out around them, be west Toporul. of Sam. In a few months, buy some land. I hope so. Would you just look Noi acum stăm around pe you? un pământ care nu e al This nostru. world has its consolations. Dar acolo sus îl văd. I'm going to head into the local town and, see if I can strike up a little business. Of course, Herr Strauss. I prefer robbing banks to usury. Seems more dignified somehow. Rob a bank, a Everyone, spus? put your tools down Deci for să a ne moment. așteptăm I'll la get around. Put it ruperea unei bănci. down. I know that things have been tough, but we are safe now, and we are far too poor. So it is time for everyone Ok, to get misiunile to de Get to bani work, pentru stay out a, of trouble. Remember, we are itinerant pentru astea o să Lay le off fac when off we camera, shut nu o să down le our fac on factory camera. to the north. Now get out there and see what you can find. Uncle, Reverend Swanson, no more passengers. It is time for everyone to earn their keep. There is a town a little way down the track named of Valentine. Livestock town, all mud and morons, if I remember right. That seems a decent place to start. And, we need food. Real food. That means every day. One of you. And remember, whatever it is that you find, the camp gets its slice. Ok, aia-s banii care o fi lucru eu off camera. The girls have your tent ready, Mr. Morgan. Come with me. You two will be ready shortly. We put you over here. I'm sure everything will be fine, Miss Grimshaw. It should be. Most of your stuff from Blackwater got saved. Și asta este locul nostru. Oh, don't remind me.
We can always make more money. We're gonna have to. Miss Jackson, I've seen shit with more common sense than you. Do it properly. Ok. Și ăsta este locul nostru. Sleep, save. Chestii de-astea. Chapter 2. Terminat Chapter 1 într-un final. Să facem oare? Nu, cred că o să facem. Cred că lăsăm aia pentru episodul de data viitoare. O să ne tundem, o să ne îmbrăcăm. Dar misiunile le-am lăsat pentru episodul de data viitoare. Rode east into some pretty enough country called the Heartlands. Ain't been this far Pentru east că n-am in timp, years. că o misiune durează în jur de 20 de That minute. seems a little better. O să începe să dureze. His eyes are sparkling once more. Ia uite cum I e can îmbrăcat see he's domnul thinking a little Arthur. I think we all feel a little happier. Despite of Blackwater and that whole mess. Bun. Arthur? Jose? Quite a day. Let's hope so. There's a bunch of the boys already in Valentine. Bill, Charles, Javier, and Swanson. Mamă, ce o crescut found barba la down Arthur. at the train station by the lake, apparently. And Strauss came back with that creepy little smile on his face. I'm sure there's a whole list of unfortunates he's forced money Bă, on. dar el cum bea, mă, la că zici că e clocotit. You? I'm E gonna read a book. fierbinte rău. Bă, avem un costum mai de lejer, mai de vară pe noi, dar tot e prea. Dar întâi o să dăm shave. Nea... Cam... Poate să crească mai mult barba. Da, cred că un de-asta. Nu ne prea putem face părul. Bun, ne-am tuns. Hai bă, dă să-i văd fața la Arthur. Pac. Și ne vom și îmbrăca 5 clothes. Outfit-uri. Nu știu ce să-i s-ar potrivi. Trebuie ceva foarte lejer. Ăsta cred că merge perfect. Și la hats. O să-i punem pălărie și eu lăsăm pe asta care o are. De la costum. Și așa, pentru a fi mai lejer pentru Arthur. Na, cam acesta este episodul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și noi ne vom revedea data viitoare. Vă pup, ceau les!